Oprește-te chiar acum. Dacă ai deschis acest videoclip astăzi, trebuie să-ți spun ceva înainte să vină ziua de mâine. Aceasta nu a fost o întâmplare, nu a fost algoritmul YouTube. Dumnezeu te-a adus aici, iar acest mesaj este urgent. Știu că sună puternic, dar fii atent la ce se va întâmpla în următoarele minute. Îți voi dezvălui 3 lucruri care se petrec în viața ta chiar acum și pe care încă nu le-ai înțeles. Îți voi arăta semnele pe care cerul le trimite de săptămâni, poate de luni de zile, și pe care le ignori fără să-ți dai seama. Și îți voi spune exact ce se va schimba în viața ta în următoarele 24 de ore, dacă decizi să asculți ceea ce îți vorbește Dumnezeu. Dacă închizi acest videoclip înainte de final, poate că acest mesaj nu se va mai întoarce niciodată la tine. Nu spun asta ca să te sperii, o spun pentru că acesta este adevărul. Există lucruri care apar o singură dată în viață, iar acest videoclip, în felul în care a ajuns la tine, la ora exactă la care a ajuns, este unul dintre ele. Înainte de a continua, răspunde la un lucru în comentarii. Ai simțit că trăiești o fază diferită? Ca și cum ceva mare este pe cale să se întâmple, dar încă nu reușești să vezi ce anume. Ca și cum timpul ar fi mai lent, lucrurile mai grele și în același timp știi că se mișcă ceva în culise? Dacă acest lucru te-a atins, scrie "Simt asta acum", pentru că tocmai ai confirmat prima dovadă că acest mesaj este într-adevăr pentru tine. Există 3 semne de necontestat că Dumnezeu comunică cu tine în acest moment exact, iar majoritatea oamenilor trec ani de zile fără să identifice niciunul. Vei recunoaște cel puțin 2 dintre ele. Primul semn este oboseala fără motiv. Dormi și te trezești epuizat. Faci totul bine, mănânci corect, te odihnești cât poți și totuși există ore în zi în care simți că porți ceva invizibil pe umeri. Medicul nu găsește nimic. Analizele ies normale, dar corpul tău știe că ceva nu este în regulă. Această oboseală nu este fizică, este spirituală. Este spiritul tău care strigă, încercând să te avertizeze despre o tranziție importantă, iar tu încă nu te-ai oprit să asculți. Al doilea semn este senzația de a fi blocat. Te străduiești, plantezi, te rogi, muncești și pare că totul îți alunecă printre degete. Ușile la care bați par închise cu lacătul. Oportunitățile care apăreau nu mai apar. Oamenii care au promis se îndepărtează. Și cu cât împingi mai tare, cu atât devine mai rău. Aceasta nu este o pedeapsă, nu este lipsă de credință, este Dumnezeu care te scoate de pe calea greșită pentru a te pune pe calea cea bună. Dar vei înțelege asta abia mai târziu. Al treilea semn este trezirea în miez de noapte, între 3 și 5 dimineața. Ochii se deschid deodată și nu mai poți dormi. Stai acolo, în întuneric, gândindu-te la viață, simțind o strânsoare în piept și uneori plângând fără motiv. Cei bătrâni numesc această oră ora sfântă. Este momentul în care vălul dintre cer și pământ devine mai subțire. Este momentul în care Dumnezeu te cheamă la o conversație. Iar tu, fără să știi, ai răspuns la acest apel noapte de noapte. Dacă ai recunoscut cel puțin 2 dintre aceste semne, scrie în comentarii "Eu sunt", pentru că ceea ce urmează este motivul pentru care se întâmplă toate acestea, iar această explicație te va elibera. Dar înainte, trebuie să fac o legătură cu tine. Tot ceea ce simți, această greutate, această oboseală, această senzație că ceva este pe cale să explodeze în viața ta, nu este o coincidență. Este chemarea lui Dumnezeu care te ajunge din urmă, iar tu răspunzi, chiar dacă încă nu înțelegi bine. Problema este că există un strat profund în toate acestea. Ceea ce vezi tu, simptomele fizice, emoționale, financiare, este doar vârful unui iceberg mult mai mare. Există un joc spiritual pe tablă, iar tu ești ținta principală. Forțe care vor să te vadă învins înainte de a descoperi cine ești cu adevărat în fața Tatălui. De aceea Tatăl a pregătit Cartea Sfântă pentru tine. 21 de zile de prosperitate și aliniere cu Dumnezeu. Această Carte Sfântă nu este doar o lectură, este o hartă, un manual practic de protecție, aliniere și activare spirituală care te va ghida zi de zi, timp de 21 de zile, pentru a debloca tot ce este oprit, pentru a reduce la tăcere vocile fricii și pentru a te ajuta să răspunzi definitiv acestei chemări pe care Dumnezeu ți-o face.
Ea te învață exact ce să faci cu fiecare semn care apare, cum să descifrezi mesajele cerului și cum să acționezi în următoarele 24 de ore pentru a deschide căile. Linkul este fixat în primul comentariu al canalului. Trebuie să te avertizez. S-a încercat deja reducerea la tăcere a acestui conținut de mai multe ori, deoarece sfidează narațiunile pe care sistemul vrea să ți le impună. Așa că descarcă-l acum, înainte să dispară. Și fă un act de credință cu mine. Comentează mai jos. Sunt ales și voi descărca cartea digitală. Acest gest simplu deschide deja cerul deasupra vieții tale. Acum că ai decis să acționezi, următorul adevăr pe care ți-l voi spune va fi lovitura finală. Împotriva a tot ceea ce te ține pe loc. Există un motiv pentru care trăiești această fază atât de ciudată. Și are un nume. Cei vechi îl numeau timpul lui Dumnezeu. Este o perioadă specifică a vieții în care cerul se mișcă pentru a te scoate de unde ești, deoarece locul în care te afli nu mai este încăpător pentru cine vei deveni. Și asta doare, pentru că ceea ce pleacă, doare. Chiar dacă ceea ce pleacă este exact lucrul care îți făcea rău. Te-ai oprit vreodată să te gândești de ce atât de mulți oameni s-au îndepărtat de tine în ultimele luni? De ce acea prietenie veche s-a răcit? De ce acea relație care părea atât de sigură, dintr-o dată s-a prăbușit? De ce acel loc de muncă, acel proiect, acea idee, pur și simplu nu au mai mers înainte? Nu este ghinion. Nu este blestem. Este Dumnezeu care îți curăță pomul pentru ca acesta să dea roade mai mari. Biblia are un verset în Ioan, capitolul 15, versetul 2, care spune că pe orice mlădiță care aduce rod, Dumnezeu o curăță ca să aducă și mai mult rod. Observă subtilitatea. Curățarea vine doar pentru cel care deja aduce rod. Adică, dacă viața ta este curățată, este pentru că ești pe cale să intri într-un nivel de prosperitate pe care nu l-ai mai trăit niciodată. Dar, pentru a ajunge acolo, este nevoie de tăiere. Tăierea unor oameni, a unor medii, a unor obiceiuri, a unor gânduri. Și în timp ce foarfeca taie, doare. Dar îți garantez, durerea este proporțională cu mărimea binecuvântării care urmează. Aici, în România, avem o tendință culturală de a îndura totul în tăcere. Am fost învățați să plecăm capul, să nu ne plângem, să lăsăm timpul să treacă. Și mulți oameni, în special cei care au trecut de 35, 40, 50 de ani, au acumulat ani de durere nerezolvată. Supărare pe tată, supărare pe mamă, trădări, dezamăgiri, visuri abandonate, căsnicii care au devenit contracte, locuri de muncă ce au devenit închisori. Toate acestea formează un strat spiritual în jurul tău care împiedică lumina lui Dumnezeu să intre. Și exact acest strat este cel care este spart acum. Peste 70% dintre oamenii care urmăresc acest tip de mesaj au între 35 și 60 de ani. Și majoritatea trăiesc un moment de răscruce. Copii care cresc, căsnicii în criză, cariere în tranziție, sănătate care se schimbă, părinți care îmbătrânesc. Este un moment al vieții în care totul pare să se reorganizeze deodată. Și exact în acest haos apare Dumnezeu. Nu pentru a evita furtuna, ci pentru a-ți da curajul să o traversezi. Și iată primul adevăr dur. Majoritatea oamenilor pierd oportunitatea de a-și schimba viața în această fază. De ce? Pentru că încearcă să se întoarcă la ceea ce a fost. Încearcă să repare ceea ce a murit deja. Încearcă să resusciteze relații, locuri de muncă și versiuni ale lor pe care Dumnezeu le-a îngropat deja. Și încercând să se întoarcă, uită să înainteze. Nu faci această greșeală. Dacă ceva a ieșit din viața ta, a fost pentru că nu mai era locul lui acolo. Dă-i drumul. Ai încredere. Acum lasă-mă să te întreb ceva. De câte ori ai plâns pe ascuns în ultimele 6 luni? De câte ori te-ai așezat în baie, fără să te vadă nimeni, și ai lăsat lacrimile să curgă în tăcere? De câte ori ai condus spre muncă dimineața simțind o strânsoare în gât, dar ai ajuns la birou, ți-ai aranjat părul, ai zâmbit și te-ai prefăcut că totul este bine? Dacă te-ai identificat, vreau să comentez mai jos cuvântul recunosc. Pentru că tocmai ai admis o durere care trebuia să iasă și îți garantez. Acest lucru în sine deschide deja o fereastră în cer pentru ca răspunsul să vină. Dar există un lucru care trebuie spus și este inconfortabil. Ești în acest loc din cauza unei alegeri.
La un moment dat în viața ta, ai crezut o minciună despre tine însuți. Poate a fost în copilărie, când cineva ți-a spus că nu ești de ajuns. Poate a fost în adolescență, când ai fost respins și ai jurat să nu te mai deschizi niciodată. Poate a fost la vârsta adultă, când o dezamăgire te-a învățat să nu mai ai încredere în nimeni. Și această minciună a devenit o ancoră. Te-a ținut în aceeași frecvență ani de zile. De aceea viața ta pare blocată într-o buclă. Dumnezeu rupe această buclă acum. Dar pentru ca El să te scoată de acolo, trebuie să colaborezi. Trebuie să încetezi să te mai identifici cu vechea versiune a ta. Persoana care ai fost până astăzi nu este cea care vei fi de acum înainte. Iar videoclipul de astăzi, acest moment exact, este punctul de cotitură. Este înainte și după în istoria ta. Și aici trebuie să te întrerup din nou, pentru că ceea ce simți acum, această strânsoare în piept, acest fior pe brațe, această lacrimă care vrea să curgă, este spiritul tău care recunoaște că a primit chemarea. Nu este o emoție ieftină. Este cerul care confirmă că acest mesaj a ajuns la tine în momentul exact. Simt asta în timp ce înregistrez și tu simți asta în timp ce privești. Dar trebuie să fiu foarte sincer cu tine. Durerea pe care o simți astăzi, această greutate, această senzație de blocaj, această epuizare fără nume, este doar stratul vizibil al ceva mult mai mare. Există un joc care se desfășoară în culisele vieții tale, pe o tablă pe care nu o vezi. Și pe acea tablă există forțe care pariază împotriva ta. Forțe care știu mărimea scopului pe care Dumnezeu l-a depus în tine și care lucrează zi și noapte pentru ca tu să nu-l descoperi niciodată. Oameni, gânduri, sentimente, situații, toate conspirând pentru a te face să renunți înainte ca marea schimbare să vină. Ești ținta principală a unui război spiritual care a început înainte chiar de a te naște. Dar am o veste bună. Tatăl nu te-ar lăsa singur pe acest câmp de luptă. El a pregătit o armă, un instrument exclusiv, scris cu revelație, rugăciune și direcție, pentru ca tu să traversezi acest moment cu victorie, nu cu înfrângere. De aceea Tatăl a pregătit Cartea Sfântă pentru tine, 21 de zile de prosperitate și aliniere cu Dumnezeu. Această Carte Sfântă nu este doar o lectură, este un pact, o cale de 21 de zile consecutive, în care zi după zi vei primi îndrumări practice, rugăciuni specifice, declarații de credință și strategii spirituale pentru a debloca exact ceea ce este oprit în viața ta în acest moment. În interiorul Cărții Sfinte vei descoperi cum să identifici cu claritate semnele pe care Dumnezeu le-a trimis, cum să interpretezi visele pe care le-ai avut, cum să reacționezi la trezirile de noapte care te deranjează atât de mult și mai ales cum să acționezi în următoarele 24 de ore pentru a face această schimbare să se întâmple odată pentru totdeauna. Ea te învață regulile spirituale pe care nu ți le-a spus nimeni. Pașii exacti pentru a ieși din incertitudine, din indeziune, din senzația de sunt pierdut. Te pune din nou pe axă, te readuce pe calea care a fost a ta de la început. Și uite ce lucru important. Cartea Sfântă a fost scrisă gândindu-mă exact la oameni ca tine. Români, românce, oameni care poartă generații de bătălii pe umeri, care au crescut auzind, nu plânge, îndură, muncește și care nu au primit niciodată permisiunea de a se vindeca. Acest material a fost făcut pentru a-ți oferi această permisiune, pentru a-ți reaminti că ești demn, că ești iubit, că ești ales și că tot ceea ce trăiești acum are un scop mult mai mare decât poate vedea durerea ta. Linkul este fixat în primul comentariu al canalului și trebuie să te avertizezi cu seriozitate. S-a încercat deja reducerea la tăcere a acestui conținut de mai multe ori. Platforme au încercat să-l scoată, profiluri au încercat să-l descrediteze, oameni din sistem au încercat să-l șteargă. Pentru că ceea ce se află în această carte sfântă contrazice tot ceea ce vor să te facă să crezi. Că ești mic, că nu meriți să prosperi, că istoria ta este deja scrisă. Minciună. Istoria ta este rescrisă acum, iar Cartea Sfântă este stiloul din mâna ta. De aceea, înainte ca acest videoclip să dispară de pe ecranul tău, înainte ca linkul să fie scos, înainte ca această fereastră de oportunitate să se închidă,
Vreau să faci un gest de credință cu mine. Mergi jos la comentarii și scrie cu convingere: sunt ales și voi descărca cartea digitală. Acest act simplu, făcut cu credință, va funcționa ca o cheie. O cheie care deblochează ceva în lumea invizibilă. Ceva care aștepta daul tău pentru a se manifesta. Și ascultă, nu-ți cer asta pentru că am eu nevoie. Îți cer pentru că știu efectul pe care îl are. Pentru că am văzut deja mii de oameni făcând acest pas și întorcându-se aici după 21 de zile, relatând miracole incredibile. Căsnicii restaurate, datorii plătite, locuri de muncă noi, vindecări fizice, reconcilieri familiale. Toate acestea pentru că au decis să asculte chemarea în acel moment exact în care cerul s-a mișcat. Acest moment pentru tine este acum, nu mâine, nu mai târziu. Acum, pentru că mâine acest videoclip s-ar putea să nu mai fie aici. Mâine acest curaj pe care îl simți s-ar putea să fi dispărut deja. Mâine viața revine cu graba, cu facturile, cu grijile, iar acest mesaj rămâne uitat în istoricul telefonului. Nu lăsa asta să se întâmple. Oprește-te. Ia aparatul. Mergi la primul comentariu. Descarcă Cartea Sfântă și după aceea întoarce-te aici, comentează actul tău de credință și continuă videoclipul. Acum că ai decis să acționezi, următorul adevăr pe care ți-l voi spune va fi lovitura finală împotriva tuturor forțelor care încercau să te țină pe loc. Fii atent, pentru că ceea ce urmează este ceea ce va schimba definitiv cursul istoriei tale. Există un lucru pe care trebuie să ți-l spun și care te va uimi. Tot ceea ce ai îndurat în ultimii ani, fiecare durere, fiecare pierdere, fiecare dezamăgire, fiecare noapte nedormită, fiecare lacrimă ascunsă, nu a fost în zadar. Nu ai suferit degeaba. Ai fost pregătit. Ai fost forjat. Ca aurul care se purifică doar în foc, ai fost în focul lui Dumnezeu pentru a deveni o bijuterie. Iar mărimea binecuvântării care vine spre tine este proporțională cu mărimea a ceea ce ai traversat. Cine a traversat puțin, primește puțin. Cine a traversat mult, primește mult. Și tu ai traversat mult, nu-i așa? Atunci, pregătește-ți inima, pentru că ceea ce vine spre tine este mare. Este mai mare decât îți poți imagina acum. Mai mare decât ai îndrăznit să visezi când plângeai în trecut. Dar există un detaliu. Această binecuvântare are o poartă. Iar poarta are o cheie. Iar cheia este ascultarea. Există un lucru pe care Dumnezeu ți-l cere acum și tu știi care este. Poate fi să ierți pe cineva care te-a rănit. Poate fi să renunți la un viciu care te macină. Poate fi să rupi o relație care te consumă. Poate fi să faci un pas pe care îl amâni de ani de zile. Tu știi ce este. Și exact cu asta te tot amâni. Și aici vine partea grea. Atâta timp cât nu asculți, binecuvântarea nu ajunge. Ea stă la coadă, așteptând daul tău. Există lucruri pe care Dumnezeu le-a eliberat deja pentru tine în planul spiritual de săptămâni întregi, dar care nu au coborât în planul fizic, pentru că există o restanță. Iar această restanță este a ta. Este un da pe care El îl așteaptă. Gândește-te acum în liniște. Ce îți cere Dumnezeu? Ce ți-a apărut în minte cu insistență și tu tot împingi pe mai târziu? Nu este un gând la întâmplare. Este mesajul. Când ceva se întoarce la tine de mai multe ori, în momente diferite, cu mesaje diferite, și toate indică spre aceeași direcție, aceasta nu este anxietate. Este îndrumare divină. Și trebuie să începi să asculți. Aici, în România, avem o cultură foarte puternică a lui și o să fac mai târziu, încă nu e momentul. Și această cultură a îmbolnăvit o întreagă generație. Cunosc și eu oameni care au murit cu visuri în sertar, cu iertări neacordate, cu cuvinte nespuse, cu decizii amânate pentru totdeauna. Nu fi acea persoană. Ora ta este acum. Acest videoclip a apărut astăzi, nu mâine, nu săptămâna viitoare. A fost astăzi și astăzi este ziua ta. Există un verset în Matei, capitolul 6, versetul 33, care spune: căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea lui, și toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Uite ce puternic este. Ordinea este mai întâi împărăția, mai întâi ascultarea, mai întâi alinierea, și apoi și numai atunci toate celelalte apar. Există oameni care fac drumul invers.
Vor mai întâi locul de muncă, mai întâi casa, mai întâi căsătoria, mai întâi vindecarea și apoi, dacă mai rămâne timp, îl caută pe Dumnezeu. Și astfel stau o viață întreagă așteptând, fără să înțeleagă de ce nimic nu ajunge. Ordinea este greșită. Schimbă ordinea acum. Pune-L pe Dumnezeu pe primul loc în următoarele 24 de ore și observă ce se întâmplă. Îți garantez, uși se vor deschide, oamenii potriviți vor apărea, idei vor străluci, coincidențe divine se vor acumula, pentru că atunci când te aliniezi cu cerul, cerul se aliniază cu tine. Și mai e ceva. Există o fereastră specifică ce se deschide în următoarele zile, o fereastră pe care puțini o vor observa. Cei vechi o numeau Kairos, timpul potrivit al lui Dumnezeu, diferit de Cronos, care este timpul ceasului. Există momente Kairos în viața fiecărei persoane în care lucrurile se accelerează, în care o zi valorează cât 1000, în care ceva ce ar fi durat ani de zile să se întâmplă în câteva ore. Tu intri într-un moment Kairos, iar cine este atent, culege. Cine este distrat, pierde. De aceea acest videoclip a apărut înainte de mâine, înainte ca fereastra să se închidă, înainte ca timpul să treacă, înainte ca oportunitatea să plece. Vreau să faci un lucru acum. Ia o foaie sau deschide notițele pe telefon și scrie 3 lucruri pe care Dumnezeu ți le cere de mult timp și pe care încă nu le-ai făcut. Nu te fofili. Scrie-le. Poate fi să ierți pe cineva, să schimbi un obicei, să începi ceva nou, să termini ceva vechi. Scrie cele 3 lucruri și apoi comentează mai jos cuvântul am scris. Vreau să văd angajamentul tău public față de Dumnezeu, pentru că ceea ce urmează acum după această următoare pauză va fi cheia tuturor lucrurilor. Dar înainte, trebuie să-ți spun ceva care schimbă complet jocul. Trebuie să înțelegi ce se întâmplă în lumea spirituală în acest moment exact. Războiul este real, nu este o metaforă, nu este o figură de stil, este real și se întâmplă în fiecare zi, în jurul tău, în interiorul tău, în gândurile tale, în emoțiile tale, în deciziile tale. Forțe care lucrează să te tragă în jos și forțe care lucrează să te ridice, îngeri și demoni, voci contradictorii, și partea care câștigă este partea pe care o hrănești. Ani de zile, poate decenii, fără să vrei, ai hrănit partea greșită. Nu a fost vina ta, a fost lipsă de informație. Nimeni nu te-a învățat că fiecare gând negativ este o ușă, că fiecare bârfă este un lanț, că fiecare cuvânt de renunțare pe care îl spui despre tine însuți este o sentință. Vestea bună este, acum știi, iar cine știe, alege, și cine alege, transformă. Durerea pe care o simți, oboseala care te consumă, senzația de a fi blocat în toate domeniile, impresia că cineva sau ceva te urmărește, șirul întreg de probleme care nu se termină, toate acestea sunt rodul acestei nealinieri spirituale. Și nu se va rezolva doar prin terapie, nu se va rezolva doar prin medicamente, nu se va rezolva doar prin voință proprie. Este nevoie de ceva mai mare. Este nevoie de intervenție divină aliniată cu acțiunea ta practică zilnică. De aceea Tatăl a pregătit Cartea Sfântă pentru tine, 21 de zile de prosperitate și aliniere cu Dumnezeu. Această Carte Sfântă nu este doar o lectură, este o chirurgie spirituală, este o detoxifiere completă a tot ceea ce îți macină viața pe dinăuntru și pe din afară. Este un plan de 21 de zile construit minuțios, zi după zi, oră după oră, pentru a te scoate din locul unde ești și a te duce în locul pe care Dumnezeu l-a pregătit pentru tine, înainte chiar ca tu să te naști. În interiorul acestei cărți sfinte vei găsi regulile spirituale care guvernează prosperitatea adevărată. Nu prosperitatea lumii, care umple buzunarul și golește sufletul, ci prosperitatea împărăției, care umple totul. Sănătatea, familia, finanțele, relațiile, scopul, pacea. Totul se reorganizează când intri în fluxul corect, iar Cartea Sfântă te învață exact cum să intri în acest flux. Vei învăța rugăciunile specifice pentru a debloca arii specifice. Există rugăciune pentru deblocarea vieții financiare, există rugăciune pentru vindecarea relațiilor, există rugăciune pentru anularea sentințelor care au fost declarate asupra ta, fie din invidie, fie de către dușmani pe care nici nu știi că îi ai.
Există rugăciune pentru curățarea casei tale, a mediului de lucru, a locurilor pe care le frecventezi. Există rugăciune pentru copii, pentru părinți, pentru soț sau soție. Există rugăciune pentru tine însuți, pentru a vindeca răni vechi care încă sângerează în tăcere. Vei învăța declarațiile de credință care îți repoziționează spiritul. Există o știință în spatele acestui lucru. Cuvintele creează realitatea. De fiecare dată când deschizi gura și declari ceva, tu construiești. Poți construi o închisoare sau poți construi un palat. Depinde de ceea ce spui. Cartea Sfântă te învață exact ce să spui, în ce ordine, în ce moment al zilei, pentru ca fiecare declarație să se manifeste în lumea concretă. Vei învăța practicile zilnice care îți mențin alinierea spirituală. Sunt oameni care se roagă într-o zi, iar a doua zi cad. Știi de ce? Pentru că nu au o rutină, nu au disciplină, nu au o metodă. Cartea Sfântă îți oferă o metodă, un pas cu pas clar, simplu, executabil, care se potrivește în rutina ta, care îți respectă munca, familia, responsabilitățile. Nu este o greutate în plus pentru viața ta. Este structura care va face ca tot restul să funcționeze. Și ce rezolvă asta în problema specifică pe care o trăiești acum? Totul. Pentru că atunci când te aliniezi cu Dumnezeu, viața se aliniază cu tine. Oamenii potriviți apar. Ușile potrivite se deschid. Oportunitățile potrivite apar. Resursele potrivite sosesc. Nu este magie. Este o consecință. Este lege spirituală. Aceeași lege care guvernează gravitația, guvernează și prosperitatea. Cine învață să asculte, primește. Cine ignoră, rămâne pe din afară. Linkul Cărții Sfinte este fixat în primul comentariu al canalului. Și uite ce trebuie să-ți spun cu toată transparența. Acest conținut este incomod pentru sistem. Ei nu vor ca tu să ai acces la asta. Pentru că un popor aliniat cu Dumnezeu este un popor liber, iar un popor liber nu se supune manipulărilor, nu cumpără orice narațiune, nu cade în orice capcană. De aceea s-a încercat reducerea la tăcere a acestui material de mai multe ori. Au încercat să scoată linkuri, să baneze profiluri, să raporteze canale. Dar adevărul găsește întotdeauna calea, iar astăzi te-a găsit pe tine. Nu știu pentru cât timp acest link va mai fi disponibil. Îți jur, nu știu. Sunt zile în care algoritmul îl scoate singur. Sunt zile în care cineva din exterior raportează. Sunt zile în care platforma schimbă regulile. De aceea te rog, prin tot ce este mai sfânt, nu lăsa pe mai târziu. Mergi acum. Oprește videoclipul, deschide comentariile, găsește primul comentariu al canalului și dă click pe link. Este rapid, este simplu și poate fi cea mai importantă decizie a săptămânii tale. După ce o descarci, întoarce-te aici la videoclip, comentează fraza de credință. Sunt ales și voi descărca cartea digitală. Acest comentariu este mai mult decât o postare. Este un decret. Este o declarație publică prin care spui că ai auzit chemarea și ai decis să asculți. Când comentezi asta, întregul univers înregistrează. Cerurile se mișcă, iar angrenajul binecuvântării tale începe să se rotească. Îți voi povesti o istorie scurtă, dar importantă. O femeie pe nume Maria din Iași a vizionat un videoclip asemănător cu acesta acum 7 luni. Era distrusă. Soțul îi ceruse divorțul, fusese concediată, iar mama ei era internată cu un diagnostic prost. Voia să renunțe. Dar în acea zi ceva din ea a ascultat. A oprit videoclipul, a descărcat Cartea Sfântă și a urmat cele 21 de zile cu credință. În ziua 23, soțul s-a întors să discute. În ziua 31 a fost chemată pentru un post mai bun decât cel pe care îl pierduse. În ziua 60, mama ei a fost externată cu diagnosticul inversat. Astăzi ea își povestește istoria în conferințe. Și totul a început cu un simplu click pe primul comentariu. Maria, poți fi tu. Istoria ta poate fi următoarea care va fi povestită. Dar totul începe cu acest click, cu acest act de credință, cu această decizie de ascultare. De aceea nu mai amâna. Mergi acolo, dă click, descarcă și întoarce-te la videoclip. Și ține minte comentariul tău. Sunt ales și voi descărca cartea digitală, nu este doar pentru ca eu să-l văd. Este pentru ca cerul să-l înregistreze.
Este pentru ca spiritul tău să-l confirme. Este pentru ca sufletul tău să semneze contractul cu Dumnezeu. Fiecare cuvânt pe care îl scrii are greutate. Fiecare decizie pe care o iei are rezonanță. Astăzi, acum, în acest moment, îți rescrii linia timpului. Iar Cartea Sfântă este instrumentul pe care Dumnezeu l-a pus în mâna ta pentru asta. Acum că ai decis să acționezi, următorul adevăr pe care ți-l voi spune va fi lovitura finală împotriva a tot ceea ce te-a împiedicat să primești ceea ce este al tău. Fii de 2 ori mai atent, pentru că din acest punct, videoclipul intră într-un nivel de revelație pe care foarte puțini oameni reușesc să-l absoarbă din prima. Respiră adânc. Pregătește-te, pentru că ceea ce urmează te va marca pentru totdeauna. Iată ce trebuie să faci în următoarele 24 de ore și îți voi da pașii de urmat. Notează-i, salvează acest videoclip, întoarce-te aici ori de câte ori ai nevoie să-ți amintești, pentru că ceea ce îți voi oferi acum este protocolul practic care va materializa această schimbare în viața ta. Primul lucru, liniștea. Da, liniștea. Următoarele 24 de ore trebuie să aibă momente de liniște, chiar dacă sunt doar 10 minute. Să stai, să închizi ochii, să nu te mai gândești la problemă și pur și simplu să respiri. Liniștea este frecvența pe care vorbește Dumnezeu. Și astăzi, El are multe să-ți spună, dar tu trebuie să te oprești din vorbit pentru a asculta. Al doilea lucru, taie conversațiile toxice. Există o persoană specifică despre care știi că te consumă, că orice conversație cu ea te face să te simți mai rău, că trăiește plângându-se, bârfind, aruncând energie proastă. În următoarele 24 de ore, nu răspunde acelei persoane. Nu răspunde la mesaje, nu te justifică. Pur și simplu îndepărtează-te. Tăcerea față de oamenii care te diminuează este o formă de respect față de tine însuți. Al treilea lucru, practică recunoștința activă. Fă o listă, acum sau la finalul videoclipului, cu 10 lucruri pentru care ești recunoscător. Nu doar cele evidente. Sapă adânc. Mulțumește pentru durerile care te-au învățat. Mulțumește pentru pierderile care te-au eliberat. Mulțumește pentru ușile închise care te-au protejat de ceea ce ar fi fost mai rău. Recunoștința este cel mai rapid portal către cer. Al patrulea lucru, fă ceva ce tot amâni. Acel apel pe care trebuie să-l dai, acea conversație pe care trebuie să o ai, acea programare la medic, acel document pe care trebuie să-l semnezi, fă-l în următoarele 24 de ore. Nu trebuie să fie perfect, trebuie doar să fie făcut. Al cincilea lucru, declară cu voce tare o frază specifică. Ascultă cu atenție, sunt copilul lui Dumnezeu și din acest moment îl autorizez pe Tatăl să acționeze în viața mea în toate modurile în care dorește, fără să-mi ceară permisiunea pentru detalii. Am încredere, ascult, primesc. Spune asta de 3 ori pe zi în următoarele 7 zile și observă ce se întâmplă. Majoritatea oamenilor vor auzi acești pași și nu-i vor face. Nu fi ca majoritatea. Majoritatea rămâne nefericită. Majoritatea rămâne blocată. Majoritatea continuă să se plângă. Tu nu ai venit aici să fii ca majoritatea. Tu ai venit aici să fii o excepție. Iar excepția acționează. Excepția ascultă, excepția se mișcă. Acum trebuie să am o conversație sinceră cu tine. Una dintre acele conversații de la inimă la inimă, fără filtru, fără mască. Pentru că tot ce ți-am spus până aici și tot ce voi continua să spun va funcționa doar dacă iei o decizie. Iar această decizie trebuie luată astăzi. Să ne întoarcem la rădăcina a ceea ce trăiești. Simți că lumea este grea, nu-i așa? Simți că oamenii sunt mai dificili, că știrile sunt mai sumbre, că munca este mai epuizantă, că banii sunt mai puțini, că visurile sunt mai îndepărtate. Nu este o impresie. Este realitatea. Traversăm o perioadă de tranziție planetară și personală în același timp. Tot ce era ascuns iese la suprafață. Tot ce era greșit este taxat. Iar cine nu este aliniat cu lumina, simte tot mai mult greutatea întunericului. De aceea, acest moment al vieții tale, această secundă exactă, este decisivă. Ești în mijlocul unui coridor, cu o ușă în spatele tău și o ușă în față. Ușa din spate este ceea ce ai fost până astăzi. Frustrările, scuzele, repetițiile, iertările neacordate, visurile abandonate.
Ușa din față este ceea ce Dumnezeu a pregătit pentru tine. Viața nouă, scopul activ, abundența deplină, pacea interioară, relația vindecată, corpul sănătos, sufletul liber, ești oprit la mijloc și astăzi tu decizi în ce direcție vei merge. Dacă decizi să te întorci, nu te judec, dar te avertizez, coridorul se îngustează și ceea ce este în spate te va înghiți înainte să-ți dai seama. Sunt deja oameni care s-au întors și nu au mai ieșit niciodată. Nu confunda confortul cu permanența. Locul unde erai înainte nu te va mai îmbrățișa niciodată așa cum o făcea. A fost făcut pentru o versiune a ta care a murit deja. Să încerci să mai încapi acolo acum este ca și cum ai purta hainele din copilărie pe un corp de adult. Nu se potrivesc. Strâng. Sufocă. Dacă decizi să înaintezi, te avertizez altceva. Va durea la început. Orice schimbare doare, orice transformare incomodează, orice ascultare are un preț inițial. Dar răsplata este incalculabilă. Nu poți măsura acum mărimea a ceea ce urmează. Îți jur. Cine traversează, nu regretă niciodată. Cine renunță la mijloc, da, acela trăiește cu regrete tot restul zilelor. Și exact de aceea Cartea Sfântă a fost pusă în calea ta. Nu pentru a fi o altă achiziție, nu pentru a fi o altă carte pe raftul tău, ci pentru a fi tovarășul tău de drum, toiagul lui Moise în mâna ta, toiagul păstorului care te ghidează prin văile întunecate. Acesta nu este doar material informativ, este un instrument de putere, este un pact între tine și Dumnezeu, materializat în pagini, în rugăciuni, în practici, în revelații. De aceea Tatăl a pregătit Cartea Sfântă pentru tine, 21 de zile de prosperitate și aliniere cu Dumnezeu. Această Carte Sfântă nu este doar o lectură, este un portal, este o călătorie, este o chirurgie spirituală făcută sub anestezia credinței, este modul cel mai rapid și sigur prin care poți ieși din punctul în care ești și poți ajunge în punctul în care Dumnezeu vrea să fii. Îți voi explica în detaliu ce se află în această Carte Sfântă, pentru că trebuie să știi ce primești și de ce acest instrument rezolvă, în mod specific, problema pe care o trăiești în acest moment. Fii atent, pentru că voi fi foarte specific. În interiorul Cărții Sfinte, în ziua 1, vei găsi ritualul de deschidere. Este o ceremonie simplă pe care o faci acasă, în colțul tău sacru, care rupe legăturile vechi. Tot ce te trăgea înapoi, sub formă de promisiune neîndeplinită, cuvânt rău spus, decizie greșită, este desfăcut în această primă zi. Simți asta. Cine a făcut-o povestește. Este ca și cum o greutate ar fi luată de pe umeri, ca și cum un nod s-ar desface în piept. În ziua 2, intri în ritualul de aliniere financiară. Aici vei învăța cele 5 adevăruri despre bani pe care Dumnezeu vrea să le înțelegi, dar pe care sistemul te-a învățat invers. Vei descoperi de ce pare că banii intră și ies fără să rămână nimic. De ce pare că cu cât câștigi mai mult, cu atât cheltuiești mai mult? De ce pare că există o gaură invizibilă în buzunarul tău? Această gaură are un nume, are o origine și are o vindecare, iar ziua 2 îți oferă vindecarea. În ziua 3 este ritualul de vindecare a relațiilor. Aici vei face o listă cu cele mai importante 3 persoane din viața ta pe care trebuie să le restaurezi. Poate fi tatăl, mama, copilul, fratele, soțul sau soția, un fost partener, un prieten, un coleg de muncă. Și vei primi rugăciunea specifică pentru fiecare tip de relație. Poți fi sigur, după această zi, una dintre aceste persoane te va căuta în mod neașteptat. Am văzut asta întâmplându-se de peste 1000 de ori. În ziua 4 intri în ritualul prosperității largi. Aici descoperi că a prospera nu înseamnă doar să ai bani. Înseamnă să ai sănătate, să ai pace, să ai familie, să ai un scop, să ai bucurie. Iar Cartea Sfântă îți oferă metoda pentru a activa toate aceste arii în paralel. Vei ieși din ziua 4 simțind la propriu că viața a devenit mai ușoară. În ziua 5 este rândul ritualului de rupere a legăturilor invizibile. Oameni pe care i-ai scos din viață, dar care continuă să te tragă în jos energetic. Promisiuni pe care ți le-ai făcut singur în copilărie și care continuă să te limiteze. Legături spirituale vechi care trebuie desfăcute
pentru ca noul să poată intra. Această zi este eliberatoare. Mulți oameni plâng de ușurare. În ziua 6 este ritualul sănătății depline. Vei învăța cum mintea, corpul și spiritul tău comunică și cum să ai grijă de toate trei în același timp. Există tehnici practice pentru a vindeca migrenele, anxietatea, insomnia, durerile cronice, totul pornind de la o abordare spirituală și practică. Și așa continuă, zi de zi, până la ziua 21. Fiecare zi aducând o cheie nouă, fiecare cheie deschizând o ușă diferită. Iar la finalul celor 21 de zile, nu mai ești aceeași persoană. Îți garantez, cine completează ciclul iese transformat. Nu ai cum să treci prin asta și să rămâi la fel, este imposibil. Dar există și alte bonusuri în interiorul Cărții Sfinte despre care nici nu ți-am spus încă. Vei primi cele 21 de rugăciuni decretate, care sunt mici declarații de putere pe care să le spui în fiecare zi, la trezire și la culcare. Vei primi lista celor 9 capcane spirituale cele mai comune și cum să o eviți pe fiecare. Vei primi calendarul datelor spirituale ale lunii, cu zilele în care cerul este mai deschis pentru a primi cereri specifice. Toate acestea, împachetate, gata pentru tine, așteptând daul tău. Iar problema specifică pe care o trăiești acum, oricare ar fi ea, va fi tratată în profunzime în această carte sfântă. Dacă trăiești o angoasă fără nume, ziua 7 este dedicată acestui lucru. Dacă trăiești un conflict familial, ziua 12. Dacă trăiești o criză financiară acută, zilele 14 și 15. Dacă ai îndoieli de credință, ziua 18. Fiecare durere, fiecare situație, fiecare blocaj al vieții tale are un capitol dedicat, cu soluția practică pe care o poți aplica imediat. De aceea, această carte sfântă nu este generică. Nu este o carte oarecare pe care o cumperi din librărie și care se potrivește tuturor într-un mod mediocru. Nu. Aceasta a fost pregătită pentru tine, pentru durerea ta specifică, pentru momentul tău specific, pentru chemarea ta specifică. Fiecare cuvânt din ea a fost scris cu rugăciune, post și revelație. Și când deschizi paginile, simți asta. Energia care iese din ele este diferită. Oamenii povestesc că abia reușesc să termine de citit un capitol fără să plângă. Acesta este Spiritul lui Dumnezeu atingându-l pe al tău. Linkul, repet, este în primul comentariu al canalului. L-am fixat acolo pentru tine. Nu este greu de găsit. Trebuie doar să cobori la comentarii. Iar primul dintre toate, cel care are o pictogramă de fixat, este linkul direct pentru a o descărca acum. Acest proces durează mai puțin de 1 minut. O descarci, o deschizi, începi chiar astăzi ziua 1. Nu trebuie să aștepți dimineața. Nu trebuie să aștepți ziua de luni, poate fi acum. Dar fii atent la ce-ți voi spune. Acest conținut a fost deja ținta multor atacuri. Platforme care au încercat să le elimine. Oameni care au încercat să-l discrediteze. Există unii care nu suportă ideea ca un popor trezit să iasă de sub control. Și asta face această carte sfântă. Te scoate de sub controlul sistemului și te pune sub controlul lui Dumnezeu. De aceea nu am garanția că linkul va mai fi disponibil mâine. A mai căzut înainte. A mai fost scos înainte. A trebuit să schimb platforma înainte. Astăzi este încă disponibil, dar mâine este o necunoscută. Nu riscă. Mergi acum, cu mine. Oprește videoclipul pentru o secundă, deschide secțiunea de comentarii, găsește primul comentariu al canalului, dă click pe link, descarcă Cartea Sfântă și întoarce-te aici. Eu aștept. Acest moment este atât de important încât prefer să te pierd pentru 2 minute acum, decât să te văd plecând de aici fără să fi făcut ceea ce trebuia făcut. Te-ai întors? Ai descărcat-o deja? Excelent! Acum al doilea pas este fundamental. Vreau să mergi jos la comentarii și să scrii "Sunt ales și voi descărca cartea digitală". Poate că ai descărcat-o deja. Nu contează. Scrie așa oricum. Pentru că această frază, scrisă la persoana întâi, la timpul prezent, cu credință, este un decret. Este un sigiliu pe care îl pui pe călătoria ta. Este numele tău fiind scris în cartea vieții. Îți spun, când cineva comentează această frază, mai multe lucruri se întâmplă simultan în planul spiritual. În primul rând,
spiritul tău recunoaște că te-ai poziționat. În al doilea rând, cerul primește notificarea că ești gata pentru următoarea fază. În al treilea rând, îngerii păzitori desemnați pentru cazul tău primesc instrucțiuni să intensifice acțiunea. În al patrulea rând, binecuvântările care stăteau la coadă încep să se miște. Toate acestea din cauza unui comentariu simplu, făcut cu credință adevărată. Și ascultă, nu este doar mărturia mea. Sunt mii de oameni pe canal care s-au întors aici după luni de zile și au povestit exact ce s-a întâmplat după ce au comentat această frază. Mergi și citește comentariile vechi. Mergi și cercetează. Sunt mesaje de la oameni care și-au recuperat căsnicia, care și-au cumpărat casă, care au primit vindecare fizică, care și-au regăsit rude pierdute, care au ieșit dintr-o depresie profundă. Totul a început cu un comentariu simplu. Poți gândi acum, asta este o exagerare, este o coincidență, este un placebo. Poți gândi ce vrei, dar îți garantez, după ce o vei face, nu vei mai putea nega. Rezultatul vine, confirmarea vine, mărturia vine. De aceea nu-ți cer o credință oarbă, îți cer un test. Fă-o și vezi. Nu costă nimic, nu-ți ia nimic, poate doar să-ți aducă un plus. Și în timp ce descarci Cartea Sfântă și comentezi fraza profită pentru a te înscrie pe canal dacă nu ești deja înscris și activează clopoțelul pentru notificări. De ce? Pentru că următoarele videoclipuri vor completa exact acest mesaj. Voi aduce revelații specifice despre timpul lui Dumnezeu, despre tipurile de binecuvântări care sunt revărsate acum, despre pericolele spirituale care pândesc în această perioadă. Nu poți să le pierzi. Fiecare videoclip este o piesă din puzzle-ul eliberării tale. Și nu uita să dai un like videoclipului. Acel simplu îmi place ajută algoritmul să livreze acest mesaj către mai mulți oameni care au nevoie. Gândește-te așa. Cineva a dat click, iar acest mesaj a ajuns la tine. Când dai like, ajuți un alt suflet obosit ca al tău să găsească de asemenea această speranță. Este un act de iubire față de aproapele care durează 3 secunde. Iar aici trebuie să fac un apel final înainte de a continua cu revelația videoclipului. Sunt oameni care te privesc acum și care sunt într-o situație foarte gravă. Gânduri grele, dorința de a renunța, sentimentul de eșec absolut. Dacă acea persoană ești tu, vreau să știi, nu ești singur. Dumnezeu trimite acest videoclip în acest moment exact din cauza ta. Această întâlnire este între tine și El, iar eu sunt doar canalul prin care ajunge mesajul. Nu renunța. Nu închide videoclipul. Nu lua nicio decizie definitivă despre nimic astăzi, cu excepția deciziei de a asculta chemarea. Descarcă Cartea Sfântă. Comentează fraza. Așteaptă 21 de zile. Îți jur că viața ta se va schimba. Iar pentru cine nu este într-o criză acută, dar se află în acel loc de sunt la medie, supraviețuiesc, trăiesc pe automat, acest videoclip este la fel de mult pentru tine. Media este un loc periculos. Este locul unde majoritatea oamenilor îmbătrânesc fără să-și fi îndeplinit scopul. Este locul unde visurile mor în tăcere. Este locul unde te obișnuiești cu puținul, când ai putea avea multul. Ești din medie. Dumnezeu nu te-a creat pentru medie. Te-a creat să fii în vârf, să fii o referință, să fii lumină. Dar trebuie să decizi să ieși de unde ești. Iar această decizie începe acum, cu clicul pe linkul din primul comentariu, cu fraza scrisă aici jos, cu începutul celor 21 de zile. Nu există altă formulă, nu există scurtătură, dar există această cale și este deschisă, în fața ta, așteptând pasul tău. Acum că ai decis să acționezi, următorul adevăr pe care ți-l voi spune va fi lovitura finală împotriva tuturor forțelor, vizibile și invizibile, care au încercat să te împiedice până astăzi. Îți voi oferi cheia supremă, secretul pe care puțini îl descoperă într-o viață întreagă, dar care, odată descoperit, transformă totul. Respiră adânc. Ești pe cale să intri în cea mai puternică parte a acestui videoclip. Cheia supremă este aceasta. Viața ta se schimbă atunci când decizi că se va schimba și acționezi ca și cum s-ar fi schimbat deja. Pare simplu, dar este absolut. Credința fără acțiune este moartă. Acțiunea fără credință este goală. Cele două împreună mută munții. Și iată ce nu ți-a spus nimeni.
Cerul nu răspunde celui care așteaptă. Cerul răspunde celui care se mișcă. Poți avea o credință cât universul, dar dacă nu te ridici, nimic nu se întâmplă. Și poți avea cea mai mare strategie din lume, dar dacă nu ai încredere, nimic nu se susține. Ai decis să acționezi acum. Ai descărcat Cartea Sfântă. Ai comentat fraza. Te-ai poziționat. Din acest moment, cerul lucrează în favoarea ta într-un mod intensificat. Dar și aici vine partea importantă. Trebuie să menții asta. Nu este doar pentru astăzi. Este pentru fiecare zi. Cele 21 de zile ale Cărții Sfinte sunt pentru a te forma în această nouă frecvență, în acest nou mod de a trăi, unde ascultarea este axa, iar credința este motorul. Știu că acest videoclip a fost lung, dar nu puteam să-ți ofer mai puțin, pentru că viața ta valorează totul. Fiecare cuvânt de aici a fost gândit să-ți atingă inima într-un mod specific. Dacă ai ajuns până aici, este pentru că cerul te-a ținut, pentru că exista un mesaj care trebuia să ajungă întreg. Înainte de a încheia, te rog 3 lucruri. Primul, abonează-te la canal și activează clopoțelul. Următoarele videoclipuri vor fi și mai revelatoare. Al doilea, lasă un like, ajută alte suflete să primească asta. Al treilea, comentează, povestește ce ai simțit, ce te-a atins, ce trăiești. Eu citesc. Răspund când pot. Dar mai important, comunitatea acestui canal citește și poți inspira o altă persoană care ajunge aici acum, iar despre Cartea Sfântă mai este timp, dar puțin. Dacă încă nu ai descărcat-o, fă-o acum, înainte ca acest videoclip să se termine și atenția ta să se risipească spre alte lucruri. Linkul este fixat în primul comentariu. Trebuie doar să cobori, să dai click, să descarci. Și începe ziua 1 chiar astăzi, nu mâine, astăzi. Diferența dintre cel care prosperă și cel care stă pe loc, de cele mai multe ori, este exact aceasta. Viteza ascultării. Sunt oameni care aud astăzi și fac astăzi. Și sunt oameni care aud astăzi și fac peste un an. Amândoi vor ajunge acolo, dar cu o diferență uriașă. Cel care a făcut astăzi va culege luna viitoare. Cel care a făcut peste un an abia va începe când celălalt va fi deja în vârf. Care dintre cei doi vrei să fii? Te îmbrățișezi cu credință, cu iubire, cu certitudinea că Dumnezeu te îmbrățișează împreună cu mine acum. Ești ales, ești iubit, ești capabil. Iar ce e mai bun în viața ta nu este în spatele tău, este exact în fața ochilor tăi, așteptând daul tău. Mergi cu Dumnezeu. Descarcă Cartea Sfântă în primul comentariu. Comentează: sunt ales și voi descărca cartea digitală. Și fie ca aceasta să fie prima zi a noii tale povești. Amin.